Indeed. And this is one, like you say, VP, super hard team to put away. It is still early doors, and yeah, VP, they'll be banking on every single round, of course. We do have an AK out here. Fame spending all of his money to give Flit that AK. So some slightly more aggressive economic decisions being made by VP early on, and it does pay off. Flit has managed to open things up towards middle there, it looks like. Stare in the same position at Divider here. Oh, tries to get the timing, and Flit's just like, listen, man, I want to hold W. I want to shoot some heads. Screw this sitting around for a minute and a half. Yabby from behind, what can he get done? Oh, he drops the bomb, importantly. Got some support as well that is as yet to reveal itself. So they might think that they can get in, find this player by himself, but no, not going to be the case. Down pushes up off the back of the smoke. So at the moment, it is just damage. Yeah, bomb plan denied. What the hell is Flit doing here? This is actually, weirdly, a very good position. If he grabs Bank here, especially now that Bro's found a kill, Flit can be the difference maker. He's so low, but he can probably guarantee himself a kill if he checks out in towards long. But if Bro doubles back and has a look on towards sides, he's going to spot him in the MP9 at range, should do the job, should see him off, and it will. Last man alive. Fame has only got a Glock, and he's tagged down to 24 points of HP. So what felt like for a moment, down goes Fame, and down go Virtus Pro. I don't mind that buy though, because at the very least, a couple of kills. Yeah, I suppose so. It is a little bit of an overspend for one of the players, but ultimately they are back in with a decent amount of cash, a workable amount of cash, and you always have to assume for that VP side that everything is calculated in some capacity. And Jane on the Tech 9, how beautiful is that? He could have bought an AK, but he made the decision in the last round, didn't he? Let's go for a hero AK. Fame, here's what you're going to do. And in the follow-up round, he goes, don't worry, guys. I will take the burden. I will bear the burden. That's the phrase I'm looking for. And he goes down to the Tech 9. So there you go. Everybody says he's greedy, always wants the AWP. It's not always the case. A burst forwards in towards B. This is a bit new, isn't it? A rush out from VP. They're feeling aggressive. Last round, found success. This round, big success. 5v3 and that B bomb site. The bomb is going to be late. I don't know that Astralis can really do much to stop them now. I think you're right here. Smoke goes down. Down sticks around, but what do Astralis do? 3v5, and the big thing that lets them down, two smokes, two flashes. Not exactly going to be easy. James should get a freebie of a plant, and he will. And this will change things. They are sticking around for fight, see if anyone faces. In the post one, that's where they might get an opportunity. The Vice's orb sticks around, but James going to play it safe. Ops to play all the way back towards Monster, and that'll be the round. VP, very, very standard here on towards that B side. Norbert cracks it open with a double kill, and before you know it, the round done in a matter of moments. Simple, effective. And man, for Astralis, just left a little bit of sleep of the wheel there. Bro and Yabby just get a call. It was actually only one flash over that does all the work. Yeah, and I mean, again, you talk about standard maybe in terms of the general team play at the top level, and indeed overpasses a map. But for VP, maybe not so much. We are starting to see them get a bit more aggressive, for sure. It's not super surprising, but, you know, Norbert, spawn-based, flash behind him. It is certainly not as common, and that's within the first sort of 30 seconds. You know, we do see them go for bursts, of course, but very, very fast, just to keep Astralis on their toes, and indeed, it gives VP their first round. Paul's coming in here, seems to be more technical in nature. Saying a few prayers, it's not going to be too long, but we've been good. We've been good. We've had a few in number, but they don't generally last that long. You know, the team has been on it. I'm sure you all saw the pit stop. That was pretty, I think we could do better, personally. I think we could do better. Oh, yeah? It was still pretty fast. Okay, well, not me. I mean, I would say we, the team, you know, we're a part of the team in some way, you know. They're more on the pit wall. And what are we doing? I don't know. We're really just waffling. Entertainment? I guess we're entertainment, aren't we, at the end of the day? Salut. Yeah. Seems like the issue is for Stare. Something will be changed, and it looks like we'll probably be back underway in just a moment. But either way,
Bă, chat. Good first round put on the board here by Virtus Pro. That's going to give them a bit of confidence, right? Bă, Very chat. simple Nu... change in tempo. Works well. Nu vi se pare că s-a schimbat ceva la YouTube? Not exactly sure what it is, but a classic little reset. He should be back underway in a moment. But yeah, good little round out of Virtus Pro. And I think as well, we've currently... Nu vi se pare că s-a schimbat ceva, gen la modul când dați full screen nu se vede diferit? The second most seeds out of map in the pool currently, with Nuke kind of just reclaiming that crown. It's kind of been a bit of a back and forth between Nuke and Overpass. Ce, când dai full screen se vede full diferit. And VP, if they can build us some decent. Dai un delay de 3 ore la stream. O frate, am terminat live-ul aseară. Nici am pornit, mersi frumos transpiratul de 22 de luni, încă 2 luni și pleacă moderatorul. Am intrat live-ul aseară la 12, m-am dus la 1 acasă, și eu n-am mâncat. M-am pus în pat și știi ce am zis? Multă baftă, FaZe, în gândul meu. Ce vrei, n-ai ce să faci, ești nebun, poți să le ai putat. Dacă se dă PC-ul, bă, o să punem pe ecran astăzi. Oh yeah, absolutely. Especially after a fast round, you know, you have that sort of conditioning in place where it's like, okay, how are Astralis going to respond? Do we go fast again? Do we sort of fake speed? Similar utility, but don't send a player. Ce era întopit, ești nebun, nici șansă. Plus că, mamă, s-a și terminat 2-0 FaZe. A și terminat 2-0 FaZe, știi cum stăteam o oră, dădeam un mix la clan la ora 10 dimineața, jumate. Mamă. Părere Real City? Bă, un rezultat echitabil, zic eu. Adică au avut real șansa, sincer, să... Când au avut 2-1, au avut vreo 2 ocazii, puteau să, poate să se distanțeze, dar am și zis și la an după live, când am făcut părere neavizate, am zis, bă, cred că o să răzbună ocaziile astea, că nu prea se permite City prea multe și au dat niște eurogoluri. Dar după a venit și bomba lui Fede. Vine și email extras? Bă, nu știu, nu cred. Dar cred că o să mă joc niște face cu el mai încolo, dacă e mai seara, să vedem. Nice. Again, another point of controversy. How do you feel about the notes in games? Do you know what? În extragerea scrie pe ecran. So what I would say is, I think cine sparge chat aici? a piece of paper is fine, right? I think maybe you do see people have like whole Bine ai venit, notebooks. rece. Maybe that can be excessive. However, for me, I don't care, right? Because I feel like it kind of raises the skill ceiling, in my opinion. Right? Having all these, it's near impossible probably to memorize all of them, especially with how nuanced and specific some of these teams are. I mean, VP are a prime example of it. Or I mean, even if you're a team like Astralis under new leadership, probably a couple of new plays in the book. Nu știu dacă e real, to remember all of them. So I think for me, having those pieces of paper and all the rest, it feels like nu știu ce să zic. Ce mă, dar ce goluri, ești nebun, numai execuții, practic golurile n-au fost din nu știu să zic, hai că golul lui Rodrigo să zici că a fost ocazie, că a scăpat singur și așa, dar restul, să moară Jean aici, nebun, numai execuții. Numai execuții, jur. Vrei să pun scorul la mouse, mă? Into the trap that James likes to set, so they're going to drop back on towards site, give them the space if they want it, and play for the trades. They're going to go for a 3-man play via the B side, but interestingly enough, they're not actually doing a lot of poking and prodding over towards A. They've been sitting on the site for the vast majority of this round. Only now they're starting to make a move over towards long. Și băi, producția aia la un nivel superior. Gata, băi, frate. Thank you very much. Lovely little move out from VP, perfectly timed. I think it was more meant for. Cine bate PSG? Bă, zice că PSG mai ales că era PSG acasă, dar mi se pare că Barça e un pic underrated sezonul ăsta. Mamă. Norbert left blind, he catches Bro with no ammo though. He swapped across that USP, panicked to spray down. It's not really going to work, is it? Doamne. Still at the back of the site we've got Yabi holding strong for one. Not going to be enough. Device and down. I think you just save here. Stegașul cam slăbuți. Ce ai, mă, ești de bun. A luat Luni golul acolo, dar a dat bine și ăla. N-are ce slăbuți, ești de bun. Că a scos Luni vreo 2, dar ce scos la golurile alea lui Foden și alu Vardiol? Nu scos niciodată nimic. Deci la meciul Nexus n-am drepturi la concursul ăla.
Și Ortega, nu știu ce, și-a deviat, nu e vina lui, al doilea deviat, nu e vina lui și al treilea spectator, adică mi se pare că au greșit cu nimic portare. Și n-au scos și era de scos. Unde nu favorit Astralis? Bă, e vorba și de stil de joc, cu Virtus Pro e greu să fii favorit. Dacă e pe accentat și se întâmplă cu portare la Real, nu, dar e mort. E mort. Atenție. Atenție, a picat stream-ul, ești nebun, intrăm pe... Hai că a picat stream-ul, ești nebun, intrăm pe oficial. Virtus Pro, this is them in a nutshell. So difficult to stop when they get going, so difficult to break down, and you get a little over aggressive, you get caught. If you slow things down, the Utah will kill you. You have to try and find ways to give yourself advantages, but they're one of the, like we've already said, time and time again, one of the hardest teams to break down. J-Mal towards long. I think you probably should expect not all supărat stream-ul că joacă doar VP, care ok, bine, început bine. Yeah, heavy B presence here. E harta lui Virtus Pro oricum. Really banking on that, an advanced position Bă, from felicitări mari pe misiunea. Bă, nu ce mi-e felicitări, n-am făcut nimic. Fără mișto. Adică m-am avut că v-a plăcut, dar eu n-am făcut absolut nimic. Adică doar am venit acolo și m-am prezentat. Absolut nimic. Absolut nimic. Adică nu știam ce se întâmplă, n-am lucrat la probe, doar am venit acolo și atât. Adică doar atât. Atât, n-am, efectiv n-am făcut nimic. Nimic. VP though with the guns have stepped up the game quite quickly, and Astralis n-am făcut absolut nimic. Out of their depth, but it is certainly getting there. You know, if VP are able to string cu Astralis, 4 and 5 together, that's a really solid T side already. So yeah, we need to see Astralis putting something. Bă, da, frumos meciul, chiar unul dintre cele mai frumoase meciuri de Champions League pe care le-am văzut în ultimul timp, foarte frumos. Și mă bucur că am văzut meciul ăsta, adică Real cu City mereu au fost spectaculoase. Chiar și când a pierdut lor Real, tot au fost meciuri spectaculoase, cu ocazii, cu chestii. Ai văzut că Fiz a venit cu chef de hate așa de dimineață? Nu știu ce a scris, n-am văzut mesajul acesta. Azi deci la Barça? Cred că da, vedem. Abia aștept, ești nebun, n-am mai făcut masaj de 3 săptămâni, mă aruncă în aer spatele, abia aștept. Ce le faci, DV? Ce le faci, DV, mâncați și curata. E greu, mă, cu regele device. E greu cu regele de device. N-a venit meta cum era Astralis cu 5 ani, nu. Bă, fixa, ieri vorbeam cu Mihai și cu cât îmi povestește mai mult despre ce mai vorbesc așa cu Blade, adică chestii generale de mindset și nu chestii specifice, că n-are cum să-mi explice niște lucruri, că trebuie să mă ia de la... E greu, dar cu cât îmi explică mai mult chestii de mindset, mi se pare șmecherul de tot Blade și mi se pare că a acumulat o experiență, dar n-a acumulat-o degeaba. Chiar mi se pare un motiv foarte mare pentru care funcționează bine echipa la nave. And then he managed to get some exits on the way out. And then of course, the first time that he's put under pressure on that AWP, he delivers. Cum verifici dacă ești înscris unde? Dacă ai făcut ce trebuie la giveaway și ai dat tag-urile acolo în comentarii, te-ai înscris. Ce nouă acasă? Ce ai, mă, că... Hai, mă, frate, cum adică? De ce vorbiți așa de ce nouă? Că ultima dată când am jucat și au bătut pe Navi, parcă erau cei mai buni din lume și Navi era o mizerie de echipă. Când eu v-am zis că nu e chiar așa, ești nebun și că sunt concursuri și na... E foarte competitiv acum, nu o să mai existe ere la echipe prea curând. Adică mi se pare foarte greu. Adică mi se pare că echipa care are timp cel mai mult să se pregătească de un concurs ar putea să câștige în momentul de față, dar e greu, ești nebun, ce ai? Last round in terms of survival of the funds, we have to say for them here. They don't get a bomb plant at the very least. It will be cred că lui Brady place mai mult să fie antrenor acum față de perioada Simple? Probabil. Probabil, mă gândesc că e mai ușor să lucrezi cu 5 bărbați care te ascultă full, știi? Adică, na, nu există ego la nivelul la care e Simple, știi? Adică îți dai seama, mă gândesc că e mai greu să-i zici lui Simple, bă, știu, ești cel mai bun din lume, dar
ai greșit. E cam greu, mă gândesc ca și ei și la Ronaldo și la Messi și la ăștia, adică e mai greu. Am stat acum ceva timp un video pe Tominus mea, adevărat sau a fost clipit? Cred că sunt pe server la Praga acum. O fi adevărat sau nu? Bă, ce aveți mă cu Navi să renunțe la EMEA? Abia au câștigat majorul, sunteți cu capul. Oamenii se antrenează acum până la Pro League, au Pro League-ul. Focusul lor e să progreseze ca echipă, că sunt departe de a fi în picul lor ca echipă. Adică au câștigat majorul, dar mai au multe lucruri la care trebuie să îmbunătățească. Și multe lucruri pe care trebuie să le învețe. Nu sunt jucători experimentați, au multe lucruri la care trebuie să lucreze și să muncească. Nu mi se pare că e o echipă care a ajuns în punctul în care... Ui, LOL! I-a dat folbe cu pistolul! Oh my god! Blenus a certat cu simplu că a fost la bă, nu mai țin minte, nu știu. Even a funnier way to close it out, but James, no escape. He had 6 seconds when he's over towards short to cross sight through his smoke, then get the bomb down. He was never going to be given that time. He was never going to be given the luxury. Bă, am zis, la Navi nu se discută de schimbări în momentul de față. Adică ei au programul lor de praxis, joacă, mai au 3 concursuri anul ăsta, la care cu siguranță își doresc rezultate bune și diveranuri în continuare și să crească ca echipă. Au câștigat major, e foarte important pentru ei că au câștigat majorul. Și acum o să fie un alt fel de challenge de acum încolo, adică, na. BP aren't really waking up to it. They're going for the deep flash over Monster rather than pop flashing through. So Bro, for the most part, is remaining okay. Bă, n-are cum să fie nimeni produsul nostru, gen ca și comunitate sau ceva, adică cu siguranță l-au ajutat și competițiile din România, dar au fost poate o rampă de lansare, poate au fost o... Înțelegi, nu... Că erau multe concursuri în perioada aia, dar asta nu înseamnă că dacă... Poate dacă nu erau astea, poate n-ajungea, poate ajungea, poate adică n-ai de unde să știi ce traseu. Cu siguranță l-au ajutat, dar nu... Totul se datorează lui 99%, poate, știi? Că, sau altor jucători care l-au mai ajutat pe parcurs, că e un cumul de mai multe lucruri, nu ești singur pe aici, adică ai nevoie și de competiție, ai nevoie și de coechipieri bune, ai nevoie și tu să fii serios, să dai extra și tot așa. Vezi minte comentariul ăsta, Navi câștigă Shanghai? E ușor să arunci asta, mă, că dacă s-a mers în pe live, poate să zică fiecare câte o echipă și aia e. Ce le faceți, Astralis? Or VP as well. Credit to them, 3 kills and a near bomb plant. It's not the worst round on the sort of buy that they had. Bă, zic eu, contează extraordinar de mult că Mihai, uite și când era la Nexus la te juca extra foarte mult. Într-o perioadă în care ceilalți nu se jucau. Contează mult să te joci extra ăla. Aia contează extraordinar de mult. That's right, man. Nobody saw that nade up close, bro. He tested, swing of the angle. David Spray though gets caught. Yab eats down, they won't. Rolling it back, Flip will try and level it, but he falls as well. And now, it's all down to a 2 versus 2. This is still winnable for Astralis when it looked lost. Da, still winnable, dar That's all they've won in the past few rounds. They're actually going to move forwards for the fight. Yabby, yeah, he's got a feeling. Someone else coming towards me, but he pulls off a reload, tries to sneak it in. And Fame will punish him. All on to Step. As I mentioned, great game from him so far. Super consistent, super clean. Bă, așa e în general cu România, am văzut eu că e boala noastră să-i criticăm și să... Adică mi se pare că genul ăsta de oameni, Popovici, Simona Halep, Pimei acum, da, sau Drăgușin, bă, mi se pare că nu ai de ce să critici oamenii ăștia, adică, sau, nu ai de ce să critici, nu ai de ce să critici. Pentru cine a făcut măcar un pic de sport sau a participat la competiție sau cea, înțelege ce înseamnă și ce presiune e și câte lucruri sunt care îți fac că pot influența performanța ta, da? Doar la major poți să pui pronosticuri pe GSU și alte competiții. Pronosticurile alea, pick-em-urile alea doar la major, da. Mai zicea Ime cum e mai bună echipă? Bă, am înțeles că au avut ieri o discuție și au discutat așa de să nu aibă așteptări să câștige fiecare concurs de acum încolo, pentru că o să apară niște frustrări, îți dai seama, în echipă și au mai stat foarte bun nici mai povesti Mihai și mă bucură chestia asta, chiar foarte bun. Adică
Blade a mai trecut prin experiența asta cu Navi, cu echipa veche, să câștige major-ul și știe ce s-a întâmplat după ce au câștigat major-ul, pentru ce așteptări aveau și așa. Și le-a spus, na, să nu aibă niște așteptări, să câștige, să bată pe toată lumea, să... E posibil să piardă la niște concursuri. Astralis get anywhere near 8. I think they've already put themselves in a really good position. Bă, știi care era? Chiriche și a ajuns la Spurs, dar Chiriche n-a ajuns la Spurs, a ajuns la Spurs de la Steaua, nu? Totuși, Drăgușin a ajuns de la Genoa. Mi se pare că nu e chiar rău că juca bine la Genoa, adică nu văd niciun motiv pentru care să nu-l susții. Că sunt mulți fotbaliști care n-au vrut, adică Casemiro până să ajungă rege la Real Madrid a mai fost împrumutat, a mai stat pe bancă, a mai... Modric primul sezon la Real declarat cel mai prost transfer din La Liga, adică nu toți fotbaliștii vin să se acomodează din prima sau primește șansă din prima sau... E un fotbalist tânăr pe care trebuie să susținem indiferent de cel mai scump transfer din istoria României, nu? Și nu degeaba. Imediat dacă joacă prost de acum până la sfârșitul vieții, e singurul român care a câștigat major-ul. N-ai ce discuții să avem, sincer, adică... Ce discuții, adică asta încerc să vă explic. Voi nu realizați că ce înseamnă ce s-a întâmplat acum, bă, acum 4 ani se juca în... Se juca la Rel, ești nebun acum 3 ani, era la Rel. Câștiga Rel. VP have not really done too much with it. Actually, a smoke for him to work over the top of Norbert. Not going to be expecting this, but Norbert has crept in completely. Flash, super effective. Oh, the double denied, but Yabi stays in on the site. Can they find him? James does through the smoke. And there's plenty of room to get that bomb down. The nade. Oh, and Stare coming in from Heaven, I believe. Not quite sure. Yeah, it must be Heaven. The smoke must have gone down. He was incredible. And he gets punished for it. VP again. These plants have really been them right time and time again. In the last 5 seconds, all Flick can do is. Schimba scorul, nu era 4-2. This is really getting awkward. Great round though out of Astralis, and you know something you touched on a little bit early into it is the proactivity out of Astralis out the gate. They know that they can't. Nu mai zic da, back to back final, adică afford to let that bomb go down. They can't afford to try and be, you know, forced to retake because they just do not have anything. Bă, mi se pare că picul lui CosminD de la Epsilon a fost depășit foarte rapid în era asta mai modernă, să zic așa, adică a Counter-ului unde... Adică am avut și că avem mulți români care au ajuns mai sus decât el în momentul de față. Adică Epsilon la momentul respectiv era... Mă, și cum să vă zic. Cred că e... Dacă poate ce am să verifice, sper să nu vă răspesc. Că erau locul 30, 40, 50 Epsilon la momentul respectiv. Nu știu, cam pe acolo sau greșesc eu în perioada aia. Poate cineva să verifice, că sigur se poate pe FLP, dar parcă așa mi-aduc aminte. Cam așa era nivelul atunci. Oricum, respect Astralis, ești nebun. E credibil că s-a schimbat echipa asta cu un singur jucător, ești nebun, nu pierde nimic aici, îi bat pe face, îi joacă în picioare pe Virtus Pro, chiar o să fie o nucă foarte tare Astralis. Să mor, o nucă foarte, foarte tare Astralis. Out on the A-bomb side, just playing that classic spot at the APC. Over at Bank. Mă apucă plusul că mă gândesc că știi top fragăt pe la Astralis și la unii zijoare echipă și te gândești că răpeau împreună la Sprout. Din nou, singura diferență între jucătorii noștri și alți jucători care au avut succes la toate echipele este mentalul pe care l-au jucătorii respectiv. Atât. Mentalitatea, profesionalismul, tot. Asta e singura diferență. Avem foarte mulți jucători talentați, dar trebuie să se dedice mai mult decât o fac. Și e valabil la orice echipă din România. Epsilon Pick 28 aia zic, adică mi-aduc bine aminte. Acolo 30, 40, 50. Adică am avut OG care au fost top 20, am avut Coi care au fost și ei acolo, Volt cu Gamer Legion, adică picul ăla lui Cosmin a fost depășit de echipe și plus că vorbim de jucători care au ajuns la major, adică na, vorbim de jucători care au stickere. But yeah, man, I mean, looking really good for Astralis here. There was a little blip in the middle, wasn't there, where we felt, okay, VP. Salut, Jax, am testat un contul de Steam și aș vrea să deschid case-uri de toți banii poziții de tu pe live.
Cristian, dacă vrei, după la pauza dintre meciuri deschidem. Dacă vrei, zi-mi ce nume ai pe Instagram, dăm mesaj și deschidem. Lăsați la un dat un comentariu pe urmă să top până probabil intervin la Timor mental și atitudine. Da, mă, dar e ușor să fii top 5 la aim dacă doar pe aim te bazezi, știi? Adică când un joc este mult mai mult decât trasul. Da, mult mai mult. Și dacă tu antrenezi doar trasul, e ușor să fii acolo. E irelevant că suntem top 5 la aim. Este cel mai relevant lucru din lume. Trasul e important, dar nu e doar trasul. He doesn't have that front bar from support. They're not really taking short control, so he's actually so exposed, but he's still managing. Să zici, Cristian, dacă vrei să deschidem, că după harta asta aici putem să deschidem, că avem pauză 15 minute, cam așa. Eu mai am făcut clipuri și am mai explicat că counter nu e doar despre tras. Că sunt multe chestii. Comunicare, game sense awareness, teamplay, utilități, poziționare, multe chestii, foarte multe chestii. Cum te coordonezi cu echipierii în ideea în care, nu știu, cum te... Dar mă rog, acolo intră la teamwork, sunt mai multe chestii care intră acolo. Foarte multe lucruri. Oi, ce le faci de veregele meu. Oh, he's so quick, man. He's just raring for these frags, you know? Prea bun device. 7 kills, 7 assists though, man. You know, he really has to take every single opportunity. Nu e mai complex ca LoL-ul, e diferit counter-ul, adică flanked out quickly, traded quickly, but still. E diferit counter-ul. Decent information. It's gotta be A. 20 seconds left. They don't rightly know where the bomb's coming from, but like, true. Where else is it gonna be? Stound's watching long. They are super ready for this. James does win out the fight, and this shot from Device. Gotta get that bomb in. The Device, he could sacrifice himself just going for the swing, for the frag. Tags landing. No kills as yet, Device. Ce bine au stat ascunși să vină, bro. Mamă, ce bine jucat Astralis. That will be the half 9-3 in favor of Astralis. Ce bine bagă băiatul ăsta. And surely enough work done to take map number 1. Catch you after the break. Scuze. Slabă baba. Ești răi, bă, chat, bă. Cine era, mă, cu deschisul de cutii? Că nu mi-a mai scris nimica. Mi-ai trimis mesaj pe Instagram, băiatul meu. Deci trecerea mai departe de Etihad, vedem, e greu. E foarte dificil și foarte greu. Dar nu e imposibil. Mi se pare că a găsit Ancelotti ceva. No joke, mi se pare că a găsit ceva. Hey Future Pros, a classic smoke for you today. This is a smoke thrown from CT spawn to block off monster. To throw the smoke, stand in the corner next to this bit. Pregătește de 1000 de euro cheii sopănii, ne pregătim, sper să nu fie în perioada cu Antoldu. Right at the end of this train line pole thing. Then jump through the smoke. Cred că faci un video despre sens, cum să-ți alegi DPI-ul. O să fac mai multe videoclipuri, dar trebuie să mai mă urmărești ca să-ți dai seama că n-am avut timp să fac nimic, ești nebun, sunt în spate cu foarte multe chestii care țin de viață, ești nebun, de... N-am schimbat nici măcar roțile de iarnă ca să stai seama, care mi-a 2 ore, n-am ajuns, efectiv. Că a fost majorul ăla care m-a cocoșat full live în continuu, după care am plecat după un an jumate într-o vacanță 4 zile și după m-am întors direct Chengdu ăsta și e fix pe fus orar de când muncește toată lumea, adică de dimineață până... Am tot de pe 11, dar nu mai știam la cât. Bă, dar zici că trec Vini și Bellingham și dacă nu sunt Taki și Walker și de-alea. Calmați-vă un pic, ești că nu e chiar așa. E vorba de jocul de echipă, de așa că nu creezi ocaziile cu un singur jucător care îți fuge pe bandă și trece de lângă. Că toată lumea se știa să omoare City și tur și în retur și a fost un meci echilibrat și vezi că a avut șanse la 2-1 chiar să facă 3-1, adică nu e chiar
Pe tu în București poți să comand să-ți vină o dobă să schimbi roțile între Avraston și la vulcanizare? Păi eu am roțile la hotelul de anvelope la ei, trebuie să fac rezervare și să mă duc la ei, să mă programez, dar nu-i problema, că nu durează mult, mă duc și jumătate de oră le-au schimbat. La Polifest nu faci galerie? Bă, să mă scrieți la Polifest, adevărat. Da, se extrage PC-ul, da. Cât e noaptea la hotel? La hotelul de anvelope le lași pe sezon, mă, nu știu. 10 lei pe lună, 20 de lei pe lună, nu știu cât. Bine. E primul meci după ani de pauză de fotbal, mi s-a părut mediocru meciul. Da, niște așteptări de-astea prea nerealiste. Chiar a fost un meci foarte bun. Am dat chestiile și am în pending, scuze, am uitat chestia asta, poți deschide la următor live. Bă, următor live e vineri, da, deschidem atunci, da. Da, nu știu. Alex Bichir, mi se pare că nu urmărești fotbalul dacă zici că nu te-ai uitat de mult la fotbal și s-a părut un meci mediocru. Prea pare că te pricepi, nu vreau să sper cum e. Dar a fost departe de a fi un meci mediocru ăsta, departe. Astralis basically could open and close this book in this map number 1 and really start to open up the series in a way we maybe didn't expect. We sort of felt like Overpass felt like a forlorn conclusion coming in towards it. Now, well, it's anything but. Grouping up Astralis in through bathrooms, not overcommitting just yet. But a U-turn device as well, smoking a flash to work with. They're just gonna chip down that clock. Adică nu știu, mi se pare că lumea nu te uiți mult la fotbal și vezi un meci bun, ai o așteptare cumva nerealistă, pentru că dacă te-ai uitat la un meci full pe care tu-l consideri bun din trecut, da, ți-ar părea exact la fel. Poate e mai rău decât ăsta. Adică fotbalul mi se pare că evoluează din ce în ce mai mult. Advanced position here from Yabi, trying to find that first frag. Oh, there's a USB at spawn. Thank you very much. And he makes good use of it. Device. Oh no. Fallen into the wrong hands. Yabi, and that's all they were looking for. The first kill. Now they're able to drop back, drop away. Flash comes over the top. Another one for Yabi though. This USP that he's found. Doing absolute work. More. Can he find any more? I think he's just keeping them at bay right now, but the flicks are too true from Yabi. Surely no chance here for VP. They will look to back away, but even that is denied. Only Flip remains, tail between legs. Astralis, what a game so far. And it's such a small mistake, right? It's such a, you know, a mini thing. It's not even la ce oră se dă PC-ul, nu știu, depinde de cum se termină meciurile azi. Bro, nu sta pe live dacă vrei să stai să PC-ul, că nu trebuie să stai pe live, te rog. Nu sta pe live. E ok să știi, dacă ai câștigat o să dau tag pe story. Cine a câștigat, nu trebuie să stai pe live. Am pus pe ecran un mesaj. Meciurile de azi o să țină mult timp. Adică e primul best of 3, mai urmează un best of 3, poate să termine și la 5 și la 6 și la 7, depinde de cât durează meciurile. Deci nu sta pe live că stai degeaba. VP calling for their final pause. You can see Dastan getting pretty vocal, understandably. Whereas on the other side, vezi că Real trece de stick, chiar câștigă UCL, zic eu. Vedem. Greu pe Etihad, dar nu imposibil. Contul de Instagram trebuie să fie public. Nu, că pot să văd eu dacă urmărește ambele conturi de Instagram. Că și eu și mei avem followerii publici și o să văd. But yeah, Astralis 7 rounds ahead and only 3 rounds away from closing out this map and pushing us towards Vertigo with so much confidence. Yabi's run boost. Hai, gala lichide de derby, da. Ar fi bine să termine aici, să vedem și acolo, da. Not gonna take it. Let's get that util over the top and we'll back off. Dar e ciudat rău că la ora asta mi se pare că sunt alți oameni care, față de oamenii care sunt sunt o parte care sunt și seara, dar mi se pare că sunt alți oameni care se uită la ora asta, pentru că pana mea nu știu.
Nu prea am făcut live-uri atât de devreme, pentru că și la Major când am făcut, începea la 1, adică, na, cel mai devreme intram la 1 fără un sfert, la 1, la alea. They respect VP, I think, and understand that if they are given an inch, this is certainly a Na, mi se pare tare, Răi, chiar mi se pare tare. Sunt mulți oameni pe care nu am mai văzut să scrie pe chat seara, cel puțin. Chiar mi se pare tare, jur. It starts here for VP on the force by Jane once again, going to be left alone. Utility over the top. He does not realize how close they are, though. Bro will get the drop. That's the only kill they need, really, if you ask me. Bomb should go down momentarily. And VP locked out firmly. A lack of weaponry, a lack of kits. I suppose they have more utility than you mouse lichid, tu vezi că îi bat mouse sau 10, nu? Aparent i-au întors de la 4. Dar ce artă se joacă, doamne, de întorc că e așa rău? Poate să-mi zică cineva? Am învățat tastatura de la Logitech interesantă. Vreau să ne uităm un pic la pauzele aia. 10-9, mamă, întorc pe counter lichid. Ok. Especially considering all they have as a fan base and all they will have until his next round. Pe counter partea lor. Bro, adiție bună pentru Astralis? Eu așa zic, nu? Adică au spus acum, am văzut la interviu că ziceau, nu mai știu cine, Iabi cred că a dat interviu sau Stabă, nu mai știu cine. Au zis că da, aia și zice asta, da. Cu switch-uri optice. Spunea că acum că a plecat BMF, Stavon și AB au fix aceleași poziții pe care le aveau la Heroic și au zis că l-ajută pe device amândoi la in-game leading, cum ar veni, și că toată lumea se simte confortabilă, ceea ce e foarte bine. Monster de la un danez scoate Mirage între Tuscan, se scoate Nuke între Train și la operațiune să fie Winter Edition. Cu cobblestone, cu zăpadă o să fie operație, să zici că da, aberați. Aberați, băi Mihai. Aberați. Nu știe nimeni ce o să fie și dacă vrei informații precise, lei de la Gabe Follower sau de la Aquarius, care mai găsesc în fișierele jocului chestii, dar nu de la un danez care aruncă așa, că așa pot să zic și eu că vine altă hartă. In a category of their own, but it's not like the teams they faced off against have done much better, you know. So yeah, if this continues to a 13-3, we start to look at Astralis as like, hold on a minute. Da, o Blacknell, la 2 ani de mult moderator, frate. I'm sure the Danish fans will be getting very excited. Ești danez? Nu, mă, nu, ce ai? Bă, nu vă mai las după ăștia care zic că știu ce se bagă în joc, că nu se știe, efectiv nu se știe. Dar ar merge, nu știu, niște update-uri, niște moduri noi, ceva, dar o să se bage 100%. Mă, ce le faceți Astralis? Ce le faceți Astralis? Ce le faceți Astralis? Îi bateți la 3 pe toți? Bă, frate, și pe Face și pe Virtus Pro. Da, la Striuciul ăla, mi se ne oferea seara un meci cu 0 emoții? Da, că 0 emoții, ești nebun. Ați văzut TikTok-ul ăla de l-a făcut un băiat? Când eram toți acolo cu vreau o minune și vine bomba lui Valverde? Am dat repost de ea, nu știu dacă v-a apărut. Criminal TikTok-ul, ești nebun, criminal. Here in the EU, it's not in China. You don't have the excuse of it being a morning game or anything of the sort. Nearly bedtime for VP, apparently. Ah, nu, a bubuit celălalt cu golul lui Rodrigo. Not looking good here, but they will have one opportunity and James strikes. There he is. A lovely opener for them. Absolutely beautiful. We need many more of those if this game is to continue on and if VP are to take the victory. Astralis, though, first time in a long time, going to be tested. So let's see what they do. They are primary toate echipele în general au un second voice. Toate. Na, e foarte bine să ai o a doua voce și contează să ai jucători pe hartă care să știe să înțeleagă jocul. Sunt foarte mulți jucători și la tier 1 care sunt foarte robuți, adică fac doar ce au ei de făcut și atât. Chiar dacă pe statsuri nu se văd lucrurile astea, de-aia zic că nu poți să judeci doar staturile la un jucător. Adică sunt multe lucruri în interior care nu se văd pe statsuri, foarte multe lucruri și na.
on the jumpy. Interesant, timp second voice e de bine atunci, păi eu zic că e de bine, nu? Stick around all too much. Time starting to tick as well. Molotov and a smoke gonna come down in towards front bathrooms as Fame sticks up close. James, oh, spotting one, taking him cleanly. So a solid advantage now, working into the A take. It's looking good. Stair does manage to get two back. So still have to give the respect to Crosshair. Bomb going to be retrieved. They, I would say, just about have enough time to charge in towards B, but if there's any resistance, not a chance. Great flash comes over the top. Flit, though, at the back end of truck has to be dealt with. Stair ready for him. Trade is there. 10 seconds to get going. Can't plant for short. Down. Oh, God. What does he do? Where does he look? They're giving him the fights. He just can't win them. Down he will go, and VP stay alive. Only surviving with two. Am un pic să termin edit cu tine și imediat la ambele meciuri pot pune pe Discord până la react. Da, da. Mă auzi umplând 200 lei, G305. PC-ul când după meciuri. PC-ul când, da, un like n-ați da. But these consistent numbers, he's been pretty uncharacteristically quiet by his standards. In the corner. For Astralis, they do sort of have a buy, not the best one. There it was, just a deagle. Yabi might get a chance here. Spams the wood, does get a little bit of a tag. Astralis don't overface. Ce component are PC-ul mare? 13.400 cu 4060. No, not quite just yet. They were looking for that early stick up. Bă, cred că m-am gândit ce fac, mai ales că am scăl comandă pe PC Garage. There you go. That's a bit better. Stair going to be taken down to half. Mir with the wall bangs here. Cred că o să-l comand direct la băiatul acasă. Adică cine câștigă în România îl comand direct. Mai vine să vină direct de la PC Garage ca să-i ajungă cu tot cu garanție, cu tot ce trebuie, știi? Să stea liniștit. Să nu mai vină la mine și după de la mine să-l trimite mai departe, că n-are sens. Sau dacă nu e, dacă știe cineva din România, îl comand la mine, îl țin până când ori îl trimit la un prieten din România, ori vine el înapoi, ori vedem. Ok, G 435 pentru not hard gaming, da, pentru not hard gaming, da. Waiting for his chance. Does spot one, I think, of flip back sight. Flip now not gonna face. Frumos de unde l-ai chestionat, e morțul lui silent. Morțul silențios, dar e colecție mai veche. El scoate la fiecare 3 luni colecție. Dacă e din București, da, de seama că îl duc eu și aici. Îl comand și îl duc cu mașina, nu? Am dus o grămadă de calculatoare și pe București, pe lângă București, pe Buftea, până în Popești, peste tot am dus, adică le duc dacă sunt aproape aici, adică. Și dacă e undeva pe autostradă la jumătate de oră, o oră, mă duc repede cu mașina, nu-i problemă. Îți dai seama că dacă, mai ales dacă băiatul e abonat și văd că e abonat și așa, nu că e cineva care doar mi-a dat follow pentru așa, mă duc cu drag, îți dai seama. Dacă știu că pot să fac lui o bucurie. Dacă văd că e gen de ăla de abonat, ăla mă urmărește doar pe mine și rest n-are treabă cu cantorul și e clar că nu, dintre toți nu mă urmărește doar pe mine, el trimis și aia, n-a zis, nu e. Și gata, omul, respect. La Cluj nu, când o să fac autostrada, da, până atunci. Am deschis după Major în Hydra să veni filteste din final, am mulțit să-l vând, dar aș vrea să-l țin pe long term. Mai putea să-l ții, da. Dacă se scoate Mirajul, ești aranjat, o să crească prețul. Oricum, ai du-te spanac de bulănos, ești nebun, ai deschis tu skin de 1000 și ceva de euro, adică mă bucur foarte mult pentru tine, frate. This round, we're not really expecting all too much, to be perfectly honest, from Astralis. If they can get a bomb plan, even that would be a real luxury. La Sibiu când vii, bă, o să fie un tur cu mall-uri, cu de-alea, se lucrează la un proiect, încă nu s-a aprobat, cred că se aprobe, cum a fost anul trecut. Și ar trebui să venim în multe orașe. Ar trebui să venim în multe orașe, adică ar trebui să venim așa, București, Ploiești, Buzău, Galați, Brăila, Constanța, Pitești, Sătrăiești, Craiova, Timișoara, Sibiu. Și mai ar fi unul pe partea aia cu Oradea, Iași și Baia Mare, cred, o chestie de asta. Cred, parcă, să nu greșesc. Sau nu, Oradea, Cluj, Iași, o chestie de asta.
Deci ar trebui să vedem multe orașe. Pe lângă asta ne vedem la Hustle anul ăsta. Ne vedem 100% la Untold. O să vin acolo, indiferent de situație, pentru oamenii mei Swedish House Mafia. Oamenii mei. Îmi pare rău și acum că n-am prins concertul lor din București acum 10 ani, dar erau dinero, să zici, nu prea aveam bani să mă duc la concert atunci. Adică aveam 2 milioane și erau banii de bilet. Și dacă îi dădeam pe aia rămâneam pe zero, nu aveam să trec strada și nu m-am dus la concert. Și acum sunt fericit. Jucăm ce se la Hustle și la Untold. Nu, la asta facem meet and greet. O să ne vedem la Comic Con acum în București și ne vine weekendul următor, cred că e Comic Con-ul. Avem o să am concurs la stand la Samsung cu, o să fie concurs de ice hockey care e super lejer pe telefon, plus concurs de FIFA, de EFC. Să vedem, poate reușim să facem ceva și de Counter. 1 la 1, 2 la 2, deci o să fie tare. O să mai avem ceva concurs la un magazin care se deschide în București tot luna asta. O să fie tot așa un concurs de Counter, cred că 1 la 1 vă anunț și la ăla care-i treaba, adică o să fie tare. You just need full faith in Skulls. That's all you need here. Jimpat, 2 kills. One. Oh, there's one. Twists in hot water. Nice. He will turn and deal with that man up in the apartments, but he's got a lot more left to do, and exertion runs him down. Claustrophobic in the boiler. As Liquid turn to steam. Ești fericit pentru că ai fost remunerat pentru a vedea artiști care prestează servicii la Hustle? Bă, nu. Sunt fericit că am fost chemat acolo și că mă pot vedea cu oamenii și mi se pare tare că am reușit după aproape 30 de ani să ajung pe un afiș cu alți artiști, chiar și internaționali, dar să fiu acolo pe afiș. Mi se pare tare, gen, ca achievement, așa, nu neapărat strict financiar, că nu... Adică, în general, evenimentele astea unde mă întâlnesc cu oamenii nu mă interesează neapărat partea asta financiară, pentru că e foarte greu să organizezi genul ăsta de evenimente, adică doar să organizezi eu și să chem oamenii acolo, pentru că ai nevoie de curante căcatul de autorizație, de chestii, e foarte complicat, adică niște costurile enorme când faci chestiile astea, n-ai voie, adică eu dacă vă chem pe voi în parc și se întâmplă ceva, intru la pușcărie ca idee, adică e rău, nu prea merge așa. Și atunci mi se pare tare gen chestia asta, nu neapărat banii, păcat, vin într-un fel sau altul, sau poate nu mai vin, sau nu contează, adică... Eu am avut foarte mare noroc tot ceea ce înseamnă crearea asta de conținut, să fac foarte mulți bani, fără să îmi doresc să fac chestia asta, adică n-a fost niciodată focusul să fac. Dar asta nu înseamnă că n-am tratat și canalul ăsta cât se poate de serios pe partea de business, adică m-am implicat în colaborări, și din chestia asta au venit și foarte multe beneficii și pentru voi, nu doar pentru mine, adică am dat foarte multe lucruri și anul trecut, am dat telefoane, am dat PlayStation-uri, am dat skin-uri, o grămadă de giveaway-uri și am dat foarte multe lucruri și sper să pot da în continuare cât mai multe lucruri. Și cu siguranță să pot da. Mai faci ca cu 2 ani când ai luat 5 copii la Nexus și ai învățat chestii cu bătână și nuță. Bă, aș vrea să fac altfel ăla, aș vrea să fac un fel, să mergem la munte, să stăm câteva zile pe acolo, să... Astea aș vrea să fac. Adică mai altfel, mai next level, știi? Dar să vedem, poate găsim pe cineva care sponsorizeze proiectul ăsta. Am acum luni întâlnire cu un sponsor să vedem, ar fi tare. Dacă nu neapărat despre chestia asta, dar e un proiect pe care, la care ne-am gândit de multe ori și să vedem, poate reușim să-l facem. Că sunt niște costuri destul de mari de seama de susținut proiectul ăla, de adus 5 persoane la munte, de așadar ar fi tare. Mi-a zis că ne-a dat asta după mei și Padada, cum îi zice, nu s-a terminat meciul aici. Hai, s-a terminat meciul ăla, dar era finalul aici. Dar mă rog, poate nu e finalul aici, nu? Okay. Regain a 3-on-3 and the rest of Liquid have grouped over towards this B site. It's Naf and it's Cadian and they are ready to withstand Mouse, who look to move in now. They weren't ready for a second player. Cadian was just seen over towards A. Mouse looking around, but Shuey, head on a swivel, knocks them both out, and it's just Skulls late to the party, known about from the apartments, and as Torshi holds on, that Liquid comeback is dead. It's Mouse with the turnaround to win this first map, stealing Liquid's pick away. Mouse have got their eyes set on a semi's appearance. For an ambulance, but not for me, say Mouse in that map. What a start from Jimpat as well, and Shuey, who's quiet all game, to close with an excellent transfer. That is the Mouse we're here to see. Bă, la codul la mâncare
chiar au fost discuții. Vreți să vă și, dacă vreți vă și zic cu cine, că nu cred că mai sunt mai relevant acum. Chiar au fost discuții la codurile de la mâncare, dar astea cum e ce mi-a dat aici? Da, mă, băiatul meu, da. E în Germania. Bă, dacă e cineva din Germania și vrea să-mi comande tricoul ăsta și știe că e ok site-ul sau ceva, să mă contacteze fără mișto. Dacă îmi comandă ăsta și ei dau banii pe el, adică îi trimit banii, transportul și tot ce trebuie. Dacă crede că e legit și, mă rog, nu cred că e teapă, dar nu știu site-ul și nici nu cunosc limba germană, nu știu. Mai putem scrie pentru PC? Da, frate, puteți să vă înscrieți pentru PC. Pentru PC vă puteți înscrie în continuare. Deci până începe următoarea hartă vă explic care e treaba. Deci asta e postarea. Fiecare comentariu pe care îl dați voi vă dă o șansă în plus. Follow la mine și la IME pe Instagram, da? Hai că s-a dus și Mihaiță bine rău de tot pe Instagram, 70.000 de follower, mă bucur pentru el. IME, așa cred că are contul de YouTube. IME cu linie parcă, pardon, nu-i. A, da, uite. Ăsta e contul lui de... Apare clipul ăsta când scrie IME. Contul lui de YouTube. Da, follow la contul lui de YouTube IME cu liniuță sau arund IME CSGO contul lui. Ia dacă scrie IME CSGO apare. Da, uite, IME CSGO apare ăsta. Follow la noi doi, tag la doi prieteni. Dacă vreți să puneți și pe story, repet, orice comentariu vă dă extra șanse, adică asta e postarea. Puteți să participați până când extrag. În momentul în care o să zic la un moment dat stop și atunci nu o să mai conteze. Și oricum după o să și anunț că e închis giveaway-ul. Și mă rog, a zis că a mai fost calculator pe care l-am dat de Crăciun, l-am șters. Ăsta cu telefoanele l-am mai lăsat un pic, că l-am făcut cu Samsung și l-am mai lăsat un pic aici pe feed, dar o să șterg și ăsta, că în general n-am lăsat giveaway-urile. Au fost multe giveaway-uri, adică cu PC-uri și tale, dar sunt arhivate, nu le-am șters, adică rămân acolo. Sunt eu din Germania. Dacă vrea cineva să-mi dea mesaj, bă frate, ți-am comandat tricoul, nu luați mai mult. Adică nu, da, să vă răspund eu, nu, dar dacă vie cineva, consilez părere neavizat, nu, mă, sunt punctul ăla. Dacă spune 100.000 de comentarii, am 100.000 de șanse, da, dar nu cred că poți să faci chestia asta. Bun. Stai că vreau să vă arăt ce face Logi X60. Stai că ăsta e review, nu vreau să mă uit pe site. Că la review ne uităm. Chat, a apărut asta la 179 de dolari. Deci eu am acum asta care e 199 G Pro X2. Da, asta e tastatura pe care o am eu acum în momentul de față. Dar asta nu mai știu ce switch-uri are, dacă nu mă înșel. E vreo 800 PM, cred asta? Păi nu-mi dau seama ce switch-uri are asta. Cred că-s brown. Cred că-s brown, sincer. Și astea sunt niște switch-uri interesante optice. Mă rog, îmi place și care rotița asta aici pe lateral. Not gonna lie. Mi se pare marfă rotița asta aici pe lateral. Nu știu ce face, dar pare marfă. Și ăsta să nu-ți sară, să n-apeși pe la de Windows, la fel tot așa pus pe lateral. Pare interesantă micuța și același packing ca G Pro X. Același packing, un escape de ăsta de schimb, o tastatură de asta care nu știu de ce e. Același packing cu husa asta care mi se pare șmecheră de transport. Asta vine și la G Pro X. Asta mi se pare cea mai tare chestie pe care a făcut-o Logitech de mult timp. La packing-ul de tastatură. Adică știu că e cost mare adăugat probabil pentru husa asta, că nu cred că e atât ieftin să faci chestia asta, că e calitativă, dar e foarte mișto că dacă vrei să o iei cutiile, nu mai zis băiatul ăla că e pe hold la cutii. 79 cea mai bună configurație? Bă, nu există cea mai bună configurație. Nu există cea mai bună configurație. E bună și 60, și full, și TKL, și... Adică nu te gândi că... Ce m-a apărut deja în România asta? Logitech Pro X60. A apărut deja în România asta? A, da, uite, de ieri s-a lansat, ești nebun. Nu cred, mă, că a apărut, nu cred, abia au lansat-o, ești nebun, nu cred că au apărut.
Uite, au postat gadget.ro, Go4IT, dar nu cred că a apărut încă. E mare diferență între Superlight 1 și 2. Bă, frate, e aceeași greutate, aceeași formă. Clicurile sunt foarte diferite, dar nu știu cum să-ți arăt ca să-ți dai seama. Ia stai un pic. Ia vezi, se aude diferența? Uite, ăsta se aude, stai un pic să opresc ăsta. Ia să vedem dacă se aude. Deci asta e clicul de la Superlight 2. Și ăsta e de la Superlight 1. E, nu știu, sunt clicurile mai solide, să zic așa. Pe spate sunt identice, să zic așa, dar mi se pare că alunecă mai bine Superlight 2. Overall mi se pare că e un pic diferit materialul din care e făcut skate-ul. Herții, senzorul. Adică, na, nu se aude nimic. Da, nu știu, pana mea, dacă trebuie să fac o filmare cu telefonul, că am compresie pe microfon. Și dacă filmez cu telefonul o să se audă, dar e diferența între clicuri. Am pus la un moment dat pe story fix când a venit care e diferența între clicuri. E mai bun, îți dai seama, e polișat, e un produs care e deja bun, polișat, V2. Nu la 1 se aude mai tare, la 2 se aude mai tare, la 2 se aude clicul mai tare, la 1 nu prea se aude clicul, la 2 se aude tare clicul, se aude foarte tare clicul. Chiar se aude foarte tare clicul. Chiar se auzea foarte tare clicul. Jucătorii de la Eternal Fire au luat bani, n-au luat jucătorii de la Eternal Fire, au luat jucătorii de la Academie, da. În fine. Faza din documentarul. Bă, n-am apucat să vă documentarul la cu Red Bull, bă, cazul. N-ați vrut să ne uităm pe live și n-am apucat să mă lea, dacă o să mă uit într-o seară la ele. Am văzut asta, respect pentru acest edit. Curcă! Bună! Fiți atenți, da? Acasă! Dar nu mai... Eu uite-mă că ce de gvard... Minune, fă minune viața mea. Și fiți atenți ce vine acum Valverde, fiți atenți. Salut! Ia uitați-l pe Andu. Nu m-a putea. Dar pot să văd, mă, favoritele ea. Ăsta e tare. Bun rău. Da, lăsăm așa că nu știu dacă putem să ne uităm prea mult la TikTok-urile astea, să ne arunce în aer cu tubul. Balde nu prea le avea. Blade a fost cel mai bun jucător, dacă a fost creier. Bine, aici, de fapt, ieri era aici Eagle. LOL. Acum văd, jucam și eu meciul ăsta, e nebun. Blade who? Blade who? Mamă, cu două ani ești nebun. Acum văd chat. Ok, Blade. Ok. Mi-a ajuns și ieri mie Logitech G Pro X2, ce setări QI la audio, domnule, bă. Nu știam acum, sincer să fiu. Cred că le-am pe alea, cred că am FPS, sincer. Nu, am bass boost, că sunt un cocalar care ascultă manele. Recomand FPS-ul, se aude mai bine FPS în joc, dar mie îmi place și bass boost-ul și nu mi se pare că, adică nu e atât de, să zici că dacă pui pe aia sau pe aia, dacă te obișnuiești cu sunetul se aude în orice fel. E mai mult chestii de obișnuință. Deci la Next astăzi nu am acces. Adevărat, ești nebun. Dai stream-ul lui mei aici să... Mi-am dat mesaj. Azi așa am pe chat că s-ar putea să trebuie să închid live-ul.
G33 în ier ar trebui să se vadă aplicația Logic? Bă, nu cred că sunt pe USB, nu știu ce să zic. Nu cred. Respect Real Madrid. Dați un pic, că să vină Alexandra acasă, s-ar putea să mergem, să plecăm un pic. I'm not sure. Avem giveaway zilnic? Bă, nu, dar îl facem acum repede. Am uitat. Îl facem acum. Am deschiere. Am uitat că am dat drumul târziu la live și... te punem niște tărt comando party de-astea. Seara bate Barcelona 3-0. Ți-ai dori, băi. Ți-ai dori. Bun. Deci pe 10 aprilie codul checkout video. Gata, chat, a plecat. Diseară mai la părere neavizate? Bă, ar trebui, da, vedem. Gata, chat. Vedem dacă mă apucă oboseala aia cea mai mare, poate nu, dar ar trebui. Vedem cum mă simt. Dime nu știu dacă mai vine, Dime. Că o să aibă eu. Să aibă un suflet nou. În familie și na, trebuie să stea și el cu el, nu? Stai cât timp mai e aici la Astralis cu VP. Că apăreau 5 minute ultima oară. Începe, mă? Cred că începe, bă, chat. Cred că începe. Da, începe. What the Yep, not wasting any time at all. Utility straight out for the bomb plan. Vertigo, aleasă de Astralis. To put up a resistance, there is a retake smoke ready to go, and nade as well, of course. They're going to stick to the plan. Când este timp, a făcut un video despre... Cine a făcut un video? It is the retake smoke going down. They do have, oh my goodness, a kit available, but it's down through the smoke to find the first head. The nade finishes off flit. Stare instead. This is a bit chaotic already. Kit's got to get on that bomb is what they are deeming right now. Fame immediately traded out. The Kit player still going. He comes close, does Mir, but he's denied in the end. They will slowly push the attack. Elijah a făcut un video despre cum a câștigat Navi Major-ul. Dacă nu sunt pe live, când este și din cauza că o problemă, da. S-ar putea... Deci Alexandra nu se simte bine. S-ar putea să... trebuiască să închid live-ul. Aștept să văd că vine acasă acum. Dacă o să trebuiască să plec, o să extragem mâine. O să anunț pe Instagram mai prelungim 24 de ore și extragem mâine, bine? Mâine sau vineri, de fapt, că vineri cred că fac următorul live. Dacă nu, extragem astăzi, bine? Da, aștept să văd și ce Alexandra dacă vine acasă. Did have an opportunity there and a bit of cash in the old pockets, but he is actually going to be caught. Doesn't really matter. The bomb will go down towards B. Nu mă și-au un câine, Mihai, mă. That'll be about it, really. Yeah, just a Mac. I think that's what he was there for anyway, was to just sniff out where they're at. They should be able to. Ce le faceți Astralis? Bă, dar chiar joacă bine Astralis, să mor concursul ăsta. Cred că îl câștigă ei, un jur, mi se par prea în formă. Și au și experiență de scenă, adică n-ar trebui să fie problemă. Money on the mind for James, of course. But Device is after him. Device is after him. The IGL chase is on. Oh, îmi pare că joacă foarte bine. Nothing. Poți lăsa cumva deschis? Păi da, mă, dar nu mai am cum să schimb după. Eu aș putea să vă las deschis, dar... Nu, garantez, stai să vedem. Îi se joacă MP5, Device MP, lege, le. Very simple, very easy. Yes, there's a bit of a consolation here, but it doesn't make a massive difference, let's be perfectly honest. Nice and simple though.
Nice and simple. A lot of money put in those back pockets as well off the back of the SMG and the Galil coming through. So all good to see. 2-0. Virtus.pro, first full buyout for them. All the util. Both sides. This is where Virtus.pro, if they want to start cooking, it's got to be kind of here and now. Dacă nu suntem prea la extragere, nu e problemă, nu frate, nu, că oricum anunț pe Instagram. N-am cum să rog toată lumea să fie online, ce ai, e imposibil. În serios. We are expecting in them what is the strat going to look like again. Some very fast moves coming in from Astralis, particularly in towards this B bomb site. Bro to entry through the smoke. Ce le faci, bro? What is going on? Absolutely wild plays thus far. Second kill doesn't quite come in for them, but a 4-on-4 ensues. Uitați-vă la asta, la 8 unde e. Se întoarce înapoi, Am crezut să revine din spate. Mă salvează, n-au nicio intenție să merg la rundă, nu pot scrie, l-au trimis pe ăsta și aia e. La câte se extragere zilnic, că trebuie să plec astăzi weekend și nu știu dacă pot fi pe live. Ce extragere zilnică? Giveaway zilnic? Bă, la are treabă, îl găsești în inventar skin-ul, adică îl găsești în inventar acolo pe Hellkey skin-ul dacă te-ai înscris la giveaway zilnic. Iar la PC la fel, anunț pe story, adică la giveaway nu trebuie să fiți pe live, decât când dăm de-astea cuțite sau alte chestii, adică... Yes, VP get a 3-man save out. It does mean they can possibly rebuy in towards the next, but that is going to be the round. With relative ease as well. Era pus pe toate live-urile, ești de bun. A fost show. A fost show, ești de bun. Da, a fost tare misiunea, și meciul a fost frumos. Da, mersi, nu știu dacă ai văzut, am zis că poți să-ți comand de tricou. Dă mesaj dacă e și... Ia, stați un pic, revin imediat, bine? I keep saying that the honeymoon kind of period, we'll see how long it lasts, and it may well in this game even be shut down a little bit, so we'll see. Flip gonna start things off. Difficult to tell at this point. James meanwhile spamming away, not much that he can really find. Device on the other side of the smoke, not too much panning out at this point. Just trying to play things a little bit safe, I think, at the end of the day and not go down, right? VP, with this advantage, absolutely need to make it work. Astralis just chilling, playing slow, waiting for the utility to go down. A late round hit is what we will be looking at. Numbers is advantage for us this time. We've already seen as well. Who's coming through? Oh, I think Jane would have been spotted there. Yeah, they fall off. I think that's probably the right way to go about it. So I don't want to stick up too much. But Mir going to try and play in close spots. The header's down. I get swung up on here. Mir going to find the kill. It's down or fall. He can line up a couple more. As Bro will also drop, but the Vital answer back. It's still a 2 versus 4. Surely a good enough situation. And Norber's setting up for a default molly. They go for a plant. They're going to be caught with device falling. That's probably the round already set in stone. Yabi finds one. Orton will come through. Smoke onto it, and Yabi taps the plant. He's trying to bait and fight, and he might be giving it. As Fame swings, Fame falls, Norbert clears, and trades. 2 remain alive. VP gonna find their first. Astralis proved to be mortal. Yabi definitely does do some damage at the end there, in fairness to him. From a 4-on-1 to a 2-on-1 in the end, so that becomes costly. Any players surviving below 3, we generally say, is cost. Even surviving with 3 is technically a loss for the CT side, but you can see it costs them a lot to get the rebuy in, despite the fact that they have just won the round. And Astralis on the other side of things, weird little buy for them as well. Advanced position towards mid. James finds the first. Device sticking around looking for that trade, but I was going to say he's not going to get it. However, James gave him the fight. Very confident indeed. There was a window there for James to escape for sure. Does not take it, and Astralis even things back up. Yeah, we're going to reclaim some space there. Eats a grenade. He doesn't want to stick around too much. I don't really blame him. We're going to double up with Flip. In a 4v4, the only real worrisome part here for Astralis is just the damage they've taken already. Both Device and Stair find themselves low. Stair yet to get off the board either. For his confidence sake, you really want to see him try and find a kill in this sort of a round. Boost could be aptly timed. As Fame
might get the opportunity, and he will, but he forces lines. Out of charge now to reload, and they can line up two. There's one for Stare, holding down Mouse One. He finds a second. Down goes Fame, and Odds are back as Norman and Flit. Gonna make this a chance 2v2. Oh my god, what is going on, man? This is crazy. Molotov comes in, gonna deny the plant for now as well. Stan has to wait. Stan has to wait. The smokes have gone down. It's a very open playing field right now. And will it be open season for VP, I suppose, is the question that we have. Plant tempted. Norbert flying in, loses his head. It was all a bait. Gotcha. Flit remains alone. And I don't know what he can really do about this, to be honest. Yeah, maybe looking for somebody around the corner, maybe looking for a timing, but... And I think maybe looking for that open plant. Not going to happen. No HP, no hope. He will save. I don't blame him. I don't blame him. It's got to be that. Good for Astralis as well, making a round like that work for them. An AK is a nice little silver lining, a nice little saving grace, but it isn't going to make too big of a difference. One kill for Flip is all he got. They keep the AK alive, but around it, he's probably not going to have a hell of a lot for Virtus Pro. They've got a bit of loss bonus to speak of, but all things considered, I don't know whether it's even worth a force. They got one guy you can pick up a full, but I think around that's James, who's got enough money to pick up an investment of his own. And potentially you might see that. James is like a little bit of a weird kind of buy at times, so sort of untraditional buy, we'll call it. The rest of the team don't really have a hell of a lot to work with. Timeout called. And it will be on the side of Astralis. Just a little bit of time to have a conversation. They're not actually under too much pressure here really at all. But it's interesting. I don't hate it. And we are seeing James going towards that buy. So they're going to try and do something here, Virtus Pro, which I don't hate. They're not as common, the old timeout when you're winning. We have seen them fade away in recent years, I think. Especially with the fact that you've had timeouts reduced a little bit, into CS2 in particular. But there was a world where I believe we used to have like minute-long timeouts and stuff like that, so you could really talk them over in some tournaments. But yeah, while you're ahead, try and keep track. Where's the econ? What are they going for? What do they like to do? Maybe it is, again, in the notebook, a little bit of a reminder. VP commonly stacked mid on half-by rounds. Obviously not going to be the case here, but that might be something that they indeed lean towards. Norbert. In it, Dupree. I like this angle, man. Could be deadly. Flash comes in. It's ineffective, but still results in one. Bro has done well to find a kill there. He was tagged up already. He was turning away from the flash, but he still gets one. Meanwhile, Yabi, hole at middle, definitely looking to be plugged by Mir on the P250. All a question of timing here. Will he check his angles cleanly? No, he will not. Mir takes him down. A man advantage for VP. Funnily enough as well, that camera was lined up. I does find the toes. Norbert, 50 cal to the feet. Vice did turn away when he peeked onto his rafters there. He was looking to his side. There's nearly Costin tag going to come through. Device does take one of his own as well. The AWP is not the end of the world. 3 versus 3. Oh, that's one of my smokes. If you're looking at my guides here. Yeah, not sure who's up there. However, trade will come back in here for Astralis. They'll try and make work of this difficult situation. Plant should be possible. However, low HP bars. Oh, if you'd kept going, might have been able to deny the plant. Look at this, a combined HP of 40. Really not a lot to work with against the half by James. Underneath, though, who's going to check it down is just above him. It should be a freebie for Stown, but he's missed the opportunity. Does take him down eventually and leaves it all onto Flit. Bomb planted in. Smoke on top of the bomb. Tap comes in. Stown still alive. That's all he's got to play for here. Just try and drag him away from the bomb. Play the time in and around the box. What a masterclass. He's hidden. Where's he gone? Flit doesn't know. Tap onto the bomb again. There's no time for the defuse, and Stown has done enough. He didn't even have to fire a bullet. What a 1v1 coming through from Stown. Stown's playing chess while VP are playing checkers. That is so well done. So well done. From around as well, that for a moment looks lost for Astralis. Pistols made that very problematic. But again, we have to remind you, that was just the pistols for VP. So they're getting something out of nothing, but Stown's done super well in that 1 versus 1 situation to give them a chance, give them an opportunity. And my, oh my, does he.
thought James on this flank could have been the difference maker. But Stoun's really flipped it on its head. Virtus Pro going to go back into a full buy of their own. Or back in play for James, who's been quiet by his metrics so far this game. Stoun going to find the first. Flake going to get caught. Already up towards ramp. They're going nice and early here. Astralis want to take fight, and it's working. He's heard you, mate. He has got a point to prove in this round, absolutely. Good nadage coming in here as well to gain more control of that A-bomb site. Here over at Ivy. Looking to get good timing. Gotta be careful, though. Device finds it, runs him down. 4 versus 3. It begins to weaken for VP, and in the interim, we have gained control on B. That's got to be the round, you know. The bomb will look to join Bro in just a sec. Yabby in behind enemy lines. Is he going to push in? Is he just going to hold? It looks like he will hold. Stoun, meanwhile, getting all the info. Doesn't see anybody. I don't think he'll find any frags, but he hears all the footsteps. He knows that it's like, okay, you're pretty free to go over there. They're actually trying to get aggressive on ramp. He's found one, and that is the round. There's absolutely no way. James, yeah, just deleted. They're everywhere. It's a beautiful round from Astralis, to be honest, to just fully spread out and put a lot of trust into the individuals. Hope it gets cleared out at the tail end as well. Doesn't clear his corners. Smiles all around. This is what you want to see. Stoun looking like a happy chappy. Can't complain. A very, very simple round, fundamentally speaking, as well from them. Early aggression, early fights, a high tempo being set by Astralis who want to get in towards the action as soon as. My God, is it working? This is really decent stuff. Dastan again going to come on towards the mic, and you can see him getting vocal. He knows his team are in a hell of a lot of trouble. The only